Dar poți și eu să filmezi, te rog. Albastru. Albastru. Da. Albastru. Albastru, că uite, echipa de la Minaura are și albastru, n-are. Cât e scorul? Habar n-am. Nu, n-am prins niciun gol. 2-0. Ce fain e poarta. Da, e fain. E fain meciul. E fain meciul. Da? Da, e ok. Bă, la ce mai mult. Da. Suntem un pic aici. Îmi dai să filmezi și mie. Au. Îmi dai, te rog. Vezi, Răzvan, cum se joacă? Da, dar nu punem pe YouTube. Ce vrei să pui pe YouTube? No. Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi suntem Că lucruri la Pro TV. de la meci Minaur versus Real Madrid. Real Madrid, nu, Minaur versus Olanda de la Cupa Mondială. Avem autul de poartă, degajează portarul, și vine direct în spațiu mingea. Suntem comentatorii de astăzi. Este fault. Da, l-a faultat Cine destul de joacă? grav. Dej. Deju cu Ruba Mare. Habar n-am. Fai să uiți la vecini și cine joacă. Exact. Va bate la Nu un știu tură care. Cât e liberă. scorul? Să sperăm că nu va da gol. Dacă E va acolo, da n-are gol, cum să